Hai, papă, ceapă. Mușcă. Trage. Așa. Și acum rugă-mă. Gustos? Da. Da? Hai, ieși o linguriță de borș. Ce? Ce-ți arăt ce filmez? Pe urmă să-ți arăt, pe urmă să-ți arăt. Hai, papă, ceapă întâi, pe urmă mai mic o să-ți arăt. Ia uite, îți dai cu cotul în borș. Bogdana, îți dai cu mânuța în farfurică. Ridic mâna mai sus. Mai vrei ceapă? Da. Da. Da, mă duc, gata, eu mă duc. Hai, tu mănânc, eu mă duc, gata. Nu, gata, mama nu filmează, mama o stâns, gata, eu mănânc. Hai, mai mănânci ceapă? Da. E gustoasă ceapa? Da. Ia dă-i salut cu mânuța lui Pavel. Salut, Pavel, salut! Papă ceapă!